Unirescu și așa mai departe, ca să aflăm spre finalul zilei că, într-adevăr, situația domnului Unirescu este una mai complicată. Deci, pur și simplu, a ajuns la spital, înțeleg, pentru un control de rutină, asta e varianta pe care am reținut-o, la spitalul Elias. La controlul acela de rutină s-a constatat, în povestea colegul Tudor Barbu, care are ceva informații din interior, că în urma unei răceli are niște probleme. Acum, sigur, termenii tehnici nu sunt de specialitate, dar mă îngăduiți o paranteză, termenii tehnici ar fi că ar avea pericardită, deci practic un fel de apă la inimă, posibil să greșesc, dar astea sunt informațiile. Așa, el între timp are niște probleme cu inima, are 6 stenturi Ion Iliescu. E, în momentul de față înțeleg că va fi operat, Ion Iliescu va fi operat la spitalul CC Iliescu. La CC Iliescu, și sigur noi ne-am putea gândi la coincidența de nume, Ion Iliescu la CC Iliescu. Și mă mai gândesc la o coincidență. Păi aia e adevărata coincidență, domnul Tudose, care a fost săptămâna trecută internat la CC Iliescu în urma unui infart. Acum ajunge și Ion Iliescu la CC Iliescu. Pare o perioadă mai puțin fastă, din punct de vedere medical, pentru PSD-iști, pentru că e aceeași problemă de inimă, până la urmă. Da, dar n-am văzut decât din zona asta politică probleme. Și dacă te uiți așa atent pe, nu știu, toată zona asta de stânga, da, că nu mai poți să spui PSD-iști, că oamenii sunt pe la alte formații. Îți dai seama că a fost internat domnul Liviu Dragnea, îți dai seama că Gabriela Firea a avut niște probleme de sănătate. Corect, da. Vezi că domnul Tudose a ajuns și el în spital săptămâna trecută. Acum Ion Iliescu. Și te întrebi, adică sper că aici se va opri lista. Deci dacă pe sănătate nu le merge bine, că uite, PSD-ul nu-l mai are pe un Nicu Bănicioi acolo să salveze vieți, te aștept să compenseze în altă parte. E ca la jocurile de noroc. Ai noroc la cărți, n-ai noroc în dragoste. Da. Dom'le, dacă n-ai noroc la sănătate, ai noroc în alegeri? Stau și mă gândesc. O vedea, pe de altă parte, avem, mai avem timp să... Uite, da, o să discutăm o altă coincidență pe care o putem sesiza cu toții. Pe data de 3 martie a fost ziua domnului Ion Iliescu și a împlinit 89 de ani. Vezi, o coincidență a cifrelor, dacă intrăm pe zona asta, sigur, nu suntem... Numerologică, nu suntem... Nu suntem domnul Voroschevi să vă explicăm că cifra 8 vine în consonanță cu cifra 9, care până la urmă e un an în plus față de 8 și, Doamne ferește, așa și ceva. Un an în minus față de 10. Da, trebuie să ținem cont de asta. Bun. 89, o cifră interesantă pentru Ion Iliescu, în fine. Mergem către evenimentele din weekend, care au fost mai degrabă multe decât puține. S-a strâns lumea un weekendul acesta, sâmbătă seară, numai în Piața Victoriei, ci în Piața Universității. S-a schimbat paradigma, se merge în Piața Universității acum. Speculația ar fi, domne, că pare mai multă lume. E spațiu de vară al protestelor. Da, și pe de altă parte putem să... Protestele de vară, cum protestele ar veni, de vară se țin în condițiile acestea. În ultima perioadă, pentru că am avut și proteste de iarnă în Piața Universității. Păi protestele de iarnă au mers către Piața Victoriei și acum observăm o revenire a Pieței Universității în centrul atenției. Poate e o... Știi cum? O fi și aici o modă, domne. Eu s-a dus moda cu Piața Victoriei. Plus că protestele din Piața Victoriei nu s-au mai încheiat niciodată. De când au fost declanșate în urma ordonanței 13, ele, sigur, au scăzut ca intensitate, dar nu s-au terminat. Da. N-a pus nimeni punct. Teoretic, avem proteste neîntrerupte de la începutul lui 2017. Da. Și tocmai ca să marchez, domnule, este alt protest, nu e tot ăla pe care îl știați dumneavoastră, s-a organizat ceva frumos aici, în fața Teatrului Național, acolo unde tradițional, domnule, se organizau în București protestele. Înțeleg că o să fie un protest și astăzi. De ce n-ar fi? De ce n-ar fi? Adică se merge mai departe cu protestele și se merge pe ideea ordonanței de urgență. Un protest împotriva ordonanțelor de urgență pe codul de procedură penală, pe codul penal. Un protest care, cumva, cam aici e, ca aici e sensul, trebuie să stopeze ceea ce urmează să facă Tudorel Toader. Dar să ne ascultăm pe cunoscutul interpret Tudor Chirilă în Piața Universității, dând un interviu în legătură cu ce se întâmplă. Mie îmi pare rău că oamenii nu se indignează mai mult. Probabil că multă lume este fericită și trebuie să ne asumăm și chestia asta. Poate că multă lume este fericită cu felul în care se trăiește în România acum. Trebuie să acceptăm chestia asta. Mulți poate sunt fericiți că așa se trăiește în România acum. Eu refuz să cred că oamenii pot fi fericiți când sunt conduși de o femeie mai incompetentă decât Elena Ceaușescu. Cred că s-a ajuns și aici. Cred că am ajuns și aici. Bine, ea nu conduce, dar faptul că avem incompetență peste tot, avem o problemă foarte mare. Corupția devine mai puțin importantă decât incompetența acum.
deși corupția generează incompetență, incompetența cred că a început să fie mai gravă decât corupția. Această țară nu mai e condusă, practic, ea nu mai e guvernată. Ea este, țara noastră în momentul ăsta merge din inerție și asta este foarte grav. În 2018, când România are președinția Consiliului, noi nu o să vedem spitalele alea regionale prea curând, uitați-vă la mine, nu o să vedem autostrăzile alea, nu o să vedem infrastructură, nu o să vedem administrație locală care ridică presiunea birocrației, nu o să vedem un ANAF care nu-și bate joc de contribuabil și nu o să vedem o grămadă de lucruri care ar trebui să ne, să ne facă viața mai decentă și mai ok. Nu o să le vedem, o să fie din ce în ce mai rău. Da, Tudor Chiril avea și o vorbă pe autostradă, da? Nu mai țin minte, era da, o replică da. Consacrată la Fetești. Domnului Chiril. Tudor Chiril când doar vorbește e în regulă. Doar vorbește, doar cântă. Da. Mai periculos e când se enervează și pognește. Și pognește. Dacă vorbește, palme, două perechi de palme, vorba regretatului Vadim Tudor, da. Acolo intră într-o zonă ceva. Dar de unde atâta pesimism, domnule, la început? A venit primăvara, mă rog, aproape se termină, o să intrăm în vară, cât de curând, da. Cu ajutorul lui Dumnezeu. Am trecut la o oră specifică acestui anotimp. De ce nu suntem mai optimiști? Adică nu vezi că practic asta e direcția. Da. Au început oamenii să construiască autostrăzi, da? Da. Avem chiar în Moldova un prim metru. Sigur, nu-i făcut de guvernul României, dar haideți să nu ne uităm la cine îl construiește, ci corect. Pentru cine îl construiești. De ce n-am avea cât de curând spitale? Vedem că PSD are nevoie de spitale. S-ar putea acum abia să se construiască s-ar putea spitale. Dezvolta infrastructura deci oamenii asta, s-au da. Ocupat de justiție pentru că în justiție și cu justiția aveau probleme. Dă-i. Primăvară. Asta am vrut să aud. Da. Tudor Chirilă, primăvară, da. Dar l-am fost Tudor Chirilă, dacă știam, da. Mă rogam să și cânte. Deci, acum când au probleme medicale, poate vor începe să investească în sănătate, să construiască spitale. Are sens? Are sens. Are sens ce spune. Dacă ei guvernează exclusiv în interes personal. Să meargă mai departe cu interesul personal. Domnule, adică, interesul personal vă vizează și sănătatea. Faceți ceva pentru membrii PSD. Odată intrați pe autostrada asta a interesului personal, mergeți cu ea până la capăt. Mergeți pe ideea de sănătate mai departe. Pe de altă parte, l-am avut în stradă pe domnul Tudor Chirilă sâmbătă seară spre duminică, iar prietena domnului Tudor Chirilă era și ea implicată într-o activitate cu Partidul Social Democrat, ca și Tudor Chirilă, doar că de partea cealaltă. Din tabăra cealaltă venea, prietena domnului Tudor Chirilă, Loredana, era... Prietena în preajma. Păi erau prieteni, măi, le-am văzut la emisiune. Erau colegi. Păreau într-o comuniune de spirit și idei, nu? Păreau consecvenți unul cu altul. Păreau Lori, păreau Tudor, păreau... aparențe. Da. Și hai să o ascultăm pe Loredana manifestând și ea împotriva Partidului Social Democrat pentru că nu se mai poate. Nu vom avea spitale, nu vom avea autostrăzi, motiv pentru care și-a pus ochelarii de soare și a început să spună zile Loredana. Putem remarca până la urmă cu toții faptul că domnul Caramitru nu a putut fi prezent la fața locului. Nu. Măcar fiul domnului Caramitru să fi fost, nici băiatul domnului Caramitru, unul dintre ei care mulți. Nu s-a folosit niciun fel de Caramitru la această piesă. Niciun Caramitru nu a fost rănit în timpul acestei nunți, asta e important de precizat. Dar cineva l-a jucat pe Caramitru. Cineva l-a interpretat pe maestru Caramitru la această nuntă. Bine că nu l-a interpretat cineva pe Caramitru cel mic la această nuntă, da, corect, s-ar fi lăsat corect. Cu puțină nefericire printre miri. Acum, Loredana poate fi interpretată în multe
chei. Eu aș interpreta o într-o primă cheie, cheia Dan Bittman. Cheia Dan Bittman. Cu toții am fost în acea conjunctură, domnule, Dan Bittman, primarul sectorului 5, toată lumea a cășunat pe Dan Bittman, el vrea și spunea, domnule, îmi fac doar meseria, asta e meseria. Și primarul sectorului 5 a cășunat pe Dan Bittman cu vreo 20.000 de euro. E adevărat, dar mă închipui că s-a cășunat și pe Loredana în cadrul acesta. Nu cred că a fost un act de caritate. Nu pare. Pe de altă parte, haideți să ne aruncăm cu pietre în muzicat. Pianist. Pianist aici n-am avut, dar da. Nu contează. Da. E să ne gândim așa. Poate Loredana a spus, decât să meargă banii către un muzician simpatizant al Partidului Social Democrat, să juruleze banii între ei, mai bine vine cineva mai rezist așa și le ia banii pesediștilor și le cântă și fals. Aici totuși am niște semne de întrebare. De ce n-a falsat Loredana? De ce n-a fost până la capăt anti-PSD să vină la nuntă și să cânte prost? Să le strice nunta. Să vină răgușită. Nu mai comenta nimeni atunci dacă aveam o Loredana ieșită din comun. Să cânte mai puțin, da. Să cânte mai prost, să întârzie, să ia dedicații, să nu dea dedicațiile mai departe, să le ia și să le păstreze, nu știu, da. Să nu se comporte profesionist. Acolo sunt convins că oamenii care protestează împotriva Partidului Social Democrat ar fi spus, da, domnule. Așa trebuie. Trebuie să ne luăm artiștii și să ne infiltrăm în evenimentele lor personale. Ar fi fost o reacție dură a Loredanei, nu? La fața locului. A avut o reacție dură față de dumneavoastră falsați în viața dumneavoastră publică. Vin și eu la dumneavoastră aici și tot de asemenea voi falsa. Și ar fi spus probabil domnul Manda, păi cum, domne, falsez pe banii mei? Și Loredana ar fi putut răspunde. Dar cine a început? Cine a început? Început deci, domnul Manda să-și bată joc de banii noștri. Dar vezi tu că există un soi de subiectivism al publicului, care mai degrabă, publicului anti-PSD, care mai degrabă e în tagma Loredana decât în tagma Dan Bittman. Și atunci am remarcat dintr-o dată că s-a iscat acest argument. Dom'le, e artistă, își face meseria unde e plătită. Păi stai, domne, că Dan Bittman n-a cântat și atât. Dan Bittman acolo a pus și suflet. A fost la un minut distanță să-și tatueze PSD pe piept, așa. Mare da. Cât inima mea, mare cât trandafirul meu. Deci, păi Dan Bittman era într-un pesedism crunt acolo. Era crunt. Era nu mai pesedist decât primarul sectorului 5, Dan Bittman, acolo. Nu știm, că n-am ascultat și discursul doamnei Loredana, că poate că a intrat și cu un disc. Nu știm, nu cunoaștem. Am văzut doar un cântec care a consacrat. Și Bittman era și pe bani publici acolo. Păi aici și aici banii, tot bani public și aici. Păi miroase a bani public, bani publici, pentru că sunt plătiți din bani publici mirii. Dar da. În momentul în care și-au încasat indemnizația de senator și respectiv deputat, au devenit bani privați cu care a fost plătită Loredana. Că nu cred că a plătit-o Camera Deputaților pe Loredana, cum l-a plătit primăria sectorului 5 pe Dan Bittman. Eu te întreb acum, merg mai departe cu argumentația și te întreb, pentru că se vine cu această idee, domnule, este plătită și își face datoria, asta e meseria ei, unde e plătit, acolo cântă. Eu te întreb, merge și la jurnaliști treaba asta, unde sunt plătiți jurnaliști? Domnule, dacă ești plătit într-un loc, vorbești conform locului respectiv, te muți în alt loc, vorbești cu... Adică nu, meseria asta, ideea de plătit... Depinde, spui același loc oriunde te-ai duce? Spui același lucru oriunde te-ai duce, în orice loc te-ai duce? Tu zici că Loredana cântă aceeași piesă, păi, oriunde cu piesa asta am văzut-o peste tot. Da. Bun, interesant. Adică, dacă și-a adapta repertoriu la Partidul Social Democrat, dacă o vedeam cântând PSD-ul pentru om ca Albina pentru pom, da. Imnul PSD Mioveni, de exemplu, aș fi spus, domnule, e cam multă lăutărie profesională mie, în abordarea dumneavoastră. Da, mie ar fi plăcut, Răzvan. Dar cum am ajuns eu să o apăr pe Loredana? Nu știu cum ai ajuns. Cum, doamne, iartă, mă faci ce faci și mă trezesc câte o fel de constate de-astea. Strani, o apăr pe Loredana acum. Da, mie mi-ar fi plăcut să toată lumea să aibă același repertoriu și în privința Loredanei, cum l-a avut și în privința domnului Dan Bittman. Adică și repertoriul comentatorilor să fie același în privința celor doi artiști, practica fiind aceeași. Nu? Păi adică nu a venit sunt. Omul și ți-a cântat acolo, chiar a Loredana a cântat acolo, bare măcar Bittman a cântat mulțimii. Adică Loredana a cântat unui grup restrâns care s-a bucurat de vocea. De ce bani a plătit Bittman? Da. Ce bani a cântat Bittman? Corect. A cântat pe bani publici și nu doar a cântat, pentru că Bittman a fost plătit, dacă dezgropăm subiectul, a fost plătit odată în calitate de solist al trupei Holograf și odată în calitate, odată de, în calitate de susținător, de iubitor. E adevărat că el constata că merg bine lucrurile în sectorul 5. Și iată, vine cel mai mare primar al României, omul care a schimbat fața sectorului 5, vine acum. Făcea și constatări. Zeul administrației publice locale. Da. Aici n-am auzit-o pe Loredana spunând. Cea mai tare ministră care n-a ajuns la portofoliu transporturilor. Cel mai bun controlor de servicii secrete din România, Claudiu Manda. A venit și a spus piese.
înțeles de vechi de 30 de ani sau să acasă. Schimb, Răzvan, uite ce a spus Loredana cu ocazia zilei de azi, am auzit-o la un interviu la Adevărul, făcând următoarea afirmație care sigur probează și întâmplarea pe care am urmărit-o în weekend, vine să susțină întâmplarea din weekend. Loredana, astăzi. Rușinea e un păcat și cred că oamenii ar trebui să nu aibă rușine. Pentru că rușinea îți obstrucționează personalitatea ta reală. Și de fapt tu crezi că ești rușinos și tu nu ești rușinos. Rușinea este doar o emoție pe care ți-o dă societatea. Iertați-mă că intervin. Vine doamna Loredana, vine pe zona teologică, pentru că a folosit ideea de păcat. Dom'le, zice, e păcat. Până la urmă poate să vină în aceeași ordine de idei să ne spună, dom'le, e păcat să nu cânți la nunta oamenilor, să nu încasezi suma aceea de bani, să nu... Adică putem să mergem cu păcatul până la capăt, nu? A venit cu această idee, rușinea este un păcat. Adică e păcat să nu fi, să, e păcat să-ți fie rușine, când lucrurile sunt exact invers. La fel, doar că invers. E păcat să nu-ți fie rușine, sigur, în multe situații din viață. Adică rușinea e ceva ce te oprește instalat acolo în conștiința ta și te oprește, nu mă refer la rol, dar mă refer în general, te oprește să nu faci multe lucruri dintre cele pe care le faci. Deci, practic, să pledezi în favoarea absenței rușinii. Acum eu vin și vă întreb. Am înțeles că actul artistic nu poate fi contestat la Loredana. Dom'le, e artistă. Deci ea a cântat acolo în calitate de artistă și așa mai departe. Dar această imbecilitate, de exemplu, intră tot sub incidența de artistă? Este artistă Loredana, a făcut această declarație ca artistă. Loredana că, vorbește... Că dacă intră, trecem și asta tot acolo, Loredana, sigur, nu mai comentezi nici despre asta. Loredana vorbește mai bine atunci când cântă. Ah. Ca să avem această ipoteză în minte. Da. Și această axiomă, ce ipoteză în minte. Nu știu dacă a venit cu teoria respectivă, asta cu rușinea, care e un păcat, de la nuntă. Pentru că, tu cum ai zis, că ai ceva ureche muzicală. Eu m-am născut cu oareși ureche muzicală. Eu am oareși memorie de elefant. Și mi-amintesc că atunci când a fost anunțat domnul Claudiu Manda ca europarlamentar cert al Partidului Social Democrat, domnul Dragnea a spus în felul următor. Vă spun azi, în Oltenia, mi-aș dori ca pe această listă să fie Claudiu Manda. Pentru că știu că e un om care se bate pentru români și nu îi este frică, nu îi este rușine, o simte. A declarat Liviu Dragnea, susținându-l pe Claudiu Manda. Perfect. Deci, așa se leagă lucrurile. Acum da. Are sens ce spune doamna Loredana. A închis discuția, gata. Are dreptate? Liviu Dragnea a avut ultimul cuvânt aici. Și mai mult decât atât, scuză-mă, ai fost la o petrecere. Cum să spun eu? Plină de pesediști. Erau acolo pesediști cât vezi cu ochii. Da. Încep să crezi că rușinea chiar e un păcat. Te uiți la oamenii aia și spui, bă, ar fi păcat să le fie și rușine, nu? Pentru că vezi tu ceva care ceva care diferențiază Partidul Social Democrat între multe formațiuni politice, este totuși lipsa rușinii. De aici și celebrul slogan, rușine, rușine să vă fie. Și nu le e. Da. S-a adaptat, s-a integrat. Integrare. S-a integrat Loredana, păcat că au fost depuse listele. Ar fi putut oricând fi un număr 5-6, poate mai bună decât Maria Grapini, prezentă pe această ofertă pentru europarlamentari. Să urmărim imaginile cu Liviu Dragnea apărând la nuntă, cum coboară din mașină, și le comentăm pe deasupra că până la urmă importante sunt imaginile, dar mai ales interpretarea lor. Uitați-l pe Liviu Dragnea, deșinzând practic din mașină. Tu ai remarcat, Răzvan, că Liviu Dragnea nu vine undeva, ci descinde undeva. E ceva de amploare când apare omul ăsta. Uite, apar polițiști, descalecă. Apar bodyguards, apar ce sunt aia? Sepepiști, uite, e exact ce... Pare așa că tot universul concură la reușitele domnului Dragnea. Domnule, în evul mediu timpuriu, descălecatul reprezenta înființarea unei entități statale, domnule. Când descalecă Liviu Dragnea undeva, se înființează ceva. Da. Când a descălecat la parchetul general, s-a înființat secția pentru investigarea infracțiunilor în justiție. A descălecat și s-a înființat această familie pesedistă, da. Manda Vasilescu. El tot înființează lucruri descălecând pe undeva. Acum, nu știu dacă va descăleca și la Înalta Curte de Casație și Justiție. Într-un și final. Va fi înființat acolo o condamnare, asta nu știm, nu avem de unde știi, dar cert e că părea acest eveniment organizat în cinstea sa. Părea că nu mai știu membrii Partidului Social Democrat cum să-l onoreze pe Liviu Dragnea, cum să-l cinstească pe Liviu Dragnea. Pare că acest binom politic, doamna Vasilescu, domnul Manda,
au ajuns la o concluzie interesantă. Știi ce am putea face noi pentru Liviu Dragnea? Toată lumea se întreabă ce poate face Liviu Dragnea pentru PSD. Dar PSD-ul ce face pentru Liviu Dragnea? Că vă cu ordonanță pe amnistie, pe grațiere, nu face. Cel puțin deocamdată nu există. Hai să facem o nuntă în cinstea lui. Că-i treabă bine, mersi, nu ține legat un act. Corect. Ai văzut că Partidul Social Democrat, slavă Domnului, nu prea se împiedică decât un act. Bă, mai sunt acte de corupție, de exemplu. Da, care da. Sunt sesizate de justiție, mai sunt acte, adică nu-i poți să zici că nu există acte acolo. Da, dar genul ăsta de acte. Da. N-aveai tu nevoie de un act ca să-ți probezi iubirea. Da. Dar nu era, nu era ocazie ratată de a-i demonstra domnului Liviu Dragnea cât de iubit este. Un act ratat. Era un act ratat. Era un act ratat, da. Hai să-i urmărim pe cunoscuții tineri în surății, ca să-i numim așa. Cunoscuții mici. Așa. Să-i ascultăm un pic înainte de eveniment cum inaugurează. Bine. Ei avuseseră deja tot ce trebuie. Deci cununia religioasă s-a produs în urmă cu câteva săptămâni. Și civilă și religioasă, doar penală nu s-a organizat până acum. Și acum urmează petrecerea. Asta a fost doar paranghelia, nu? Da, o comentăm imediat. În primul rând, bună ziua sau bună seara, vă mulțumim că ați venit și le mulțumim celor din presă pentru atenția pe care ne acordă. Este un eveniment privat și am vrea să rămână privat. Bănuiesc că ați luat câteva cadre, așteptăm invitații la ora 17, să sperăm că toți o să simtă bine și o să marcăm acest eveniment important în viața noastră cu toți cei care au confirmat că o să vină la eveniment. Da, imagini emoționante cu cei doi anunțând evenimentul, ați remarcat, există așa o stare de nedumă, poate uzi aici așa de potrivit unul pe noi, adică părea că trebuia să se întâmple această nuntă, dar interesant este că s-a discutat apropo de zona aceasta teologică pe care au inaugurat-o astăzi în interviu de la Adevărul Loredana, s-a discutat despre faptul că, domnule, oamenii aceștia care pledează pentru valorile conservatoriști, care se încununează cu valorile domnule, luptăm pentru ortodoxie și așa mai departe, pe de altă parte, vezi, a făcut nunta în post. Sigur că nunta înseamnă cununia religioasă, nu înseamnă petrecerea. Petrecerea e ceva ulterior care poate să existe, poate să nu existe. Acum înțeleg că cununia religioasă a avut loc înaintea postului. Pe de altă parte, trebuie să înțelege și pe oamenii ăștia care e rațiunea pentru care au făcut nunta acum și nu mai târziu, că în curând vor depune, trebuie să momentul scadent în care va trebui depusă declarația de avere a domnului Claudiu Manda, participant la europarlamentare. Ori omul acesta a făcut această petrecere conform declarațiilor sale, că avem și nunta, zice, și avem și casa, cum achitați casa? Păi avem și nunta, o să vedem cum mai echilibrăm lucrurile. Conform declarației sale, această petrecere a avut și acest scop, și anume de justificarea banilor cu care domnii Dragnea și doamna, domnul Manda și doamna Olguța Vasilescu au reușit să-și achiziționeze acea casă destul de discutată. Și atunci, sigur că era nevoie, și trebuie să înțelegem, post-nepost, trebuia să facă această petrecere pentru ca să se strângă o sumă de bani, mă rog, sau cel puțin să anunțe că s-a strâns o sumă de bani care să justifice casa respectivă. Cam asta e justificarea rațională, dacă mergi pe zona rațională, nu? Dacă tu ai ajuns să-i bănuiești pe PSD-iști și pe oamenii politici în general, că își organizează evenimentele importante din viața privată doar ca să mușamalizeze niște chestiuni financiare, se merge prea departe. Da. Adică nu poți să... Păi, acum, tu în ritmul ăsta o să mergi în istorie și o să-mi spui că domnul Darius Vâlcov a umflat în declarația de avere justificându-și, cum să spun eu, bunurile prin prisma acelei ceremonii religioase pe care a avut-o. Domnule, am avut și o petrecere, am primit acolo, a dat și am împărățit. Trei petreceri, nu știu cum a făcut, a obținut, cred că jumătate de milion de euro, dacă mi-aduc bine aminte. Cu trei petreceri, domnule, a făcut turneu național. A făcut un turneu. Deci nu se va organiza o nuntă și la Târgu Mureș. Și vom face... Luna viitoare, la Bacău. Ca Cosmin Gușă, nunta Vâlcov vine în orașul tău. Vine la Bacău și... Caravana Vâlcov. Caravana Vâlcov. Vom face o nuntă. Dar n-am prezentat noi cazul unui PMP-ist, unui primar PMP, în urmă, anul trecut, dacă nu mă înșel, care a organizat nunta în 7 locuri
simultan și a spus, domnule, n-aveam cum să fiu peste tot. În unele localuri am plasat panouri mari și transmitea live. Mi-aduc aminte. Ții minte? Da, ții minte. Am vorbit cu omul și a explicat acolo. Au fost atât de mulți doritori. Toată lumea și-a dorit să aibă o petrecere. Am avut 7 săli de eveniment. Da. Eu am fost în câteva, n-am ajuns în toate, îmi pare rău, poate data viitoare voi ajunge peste tot. Știi că mă gândesc că trebuie să facă și în alte regiuni istorice. Da. Noi aici am regat, de ce să nu ne bucurăm de nunta omului de Maramureș? Și spunea, s-a transmis nunta în fiecare local, pe niște panouri imense. Sigur că genul ăsta de evenimente duce cu gândul la un artificiu financiar. Hai să facem urgent nunta. Păi e post. Hai, ne iartă Dumnezeu că înțelege că avem o urgență. Avem o urgență financiară în momentul de față. Deci poate fi interpretat și în cheia asta. Dar eu mi-aș dori să cred că acolo e vorba de dragoste. Deci poate nu să fie interpretată. Repudiez teoria ta. Pe post de justificare financiară. Da, eu alibi financiar. Nu pot să cred așa ceva. Oamenii ăștia. Nu pot să cred tocmai de aceea. Dacă ar fi fost vorba despre altcineva, aș fi fost tentat să-ți dau dreptate. Da, Claudiu Manda. Uite, dintr-o dată nu mai sunt de acord cu propria mi părere și parcă mi se pare ușor greșită. Oamenii ăștia sunt sentimentali, Radu. Da. Niște sentimentaliști convinși. Da. Acum, tot cu ocazia acestui eveniment, s-au cântat și cântece locale, s-a mers pe ideea, a fost și meci ieri, Craiova cu Steaua sau ceva de genul acesta și înțeleg că s-a cântat, a intervenit și domnul Dragnea și a intervenit și într-un cântec patriotic local, Oltenia Eterna Teranova, nu? Să ascultăm momentul și să ne bucurăm de acest moment. Artistic oferit de Liviu Dragnea. Da, acum pe de altă parte vedeți dumneavoastră domnul Dragnea prin prisma băiatului domniei sale implicat în fotbal, este patron de fotbal, patron de echipă de fotbal. Este. Turist joacă pentru intrarea, cred că în Liga a doua a României de fotbal. Păi acum se află în Liga 3. Se află în Liga 3 și, bine, și cu șanse enorme de intrare în Liga 2. Dacă nu dă Tudorel vreo ordonanță de urgență să treacă direct în Liga 2. Ce? Oamenii ăștia ar fi în stare să desfințeze Liga a doua doar ca turist să direct în Liga 1. Deci nu se mai organizează Liga 2. Și trei. Nu pentru turiști. Dom'le, se pierdea milioane de români. Milioane de români vor să promoveze Liga 1. Exact. Și nu sunt lăsați. Nu de sunt. Ce? Pentru că statul paralel a blocat acolo în Liga 2 și blochează tot. Deci, turiști momentan în Liga 3, dar dacă rămâne PSD-ul la guvernare, cred că o să vedem. Șanse mari să vedem. Șanse mari la titlu. Pentru că e păcat de stadionul ăla în care am investit noi, banii noștri, nu știu cât a costat, 10 milioane, nu știu cât am dat acolo în localitate. Bun, hai să vedem, pentru că este aclamat băiatul domnului Dragnea ca patron de fotbal, nu ca băiat al domnului. Un îndrăgit finanțator de fotbal. Să ascultăm momentele tensionate de pe stadion. Turist. Sigur că nu e în regulă, dar asta este fotbalul până la urmă. Dragnea, nu știu să spun, dar părea că nu-i de bine. Să-ți dau votul? Da, să votăm PSD. Dragnea, la europarlamentare, că se termina ne. Așa să-ți dăm voturile. Nu știu să vă spun. Asta scanda stadionul? Dacă striga altceva, suntem în dezacord. Același lucru... Ce striga, vreau să știu ce striga. Același lucru a fost strigat și la plecarea de la stadion. Deci a jucat turistul Oltu Turnu Măgurele cu FCU Craiova 48. Se poate întâmpla oricui. Am înțeles. Este momentul în care un patron unei echipe de fotbal pleacă de la stadion, sigur cu o mașină. Cum pleacă patronii, mă, până la urmă? Iubit de popor. Iubit de popor, dar ce a remarcat, de exemplu, Gigi Becali poate fi văzut la volan
patronul mașinii sale. Da. Toți patronii din, pe care i-am urmărit cel puțin în ultima vreme pleacă conducând mașina. Da. E, aici e, nu e, aici e un pic un prestigiu. Și pentru că el vrea, să prestigiu facă, el vrea să facă un alt fel de fotbal. A. El e sătul de metehnele vechilor patron de fotbal, da? Și el vrea să vină cu un suflu nou. El nu-și mai conduce singur mașina. Și mă uit acum, mulți dintre ei au intrat în politică. Mulți dintre acționarii din fotbal, da? Dar au intrat nepregătiți în politică. Chiar și Gigi Becali, care a venit în fotbal, a intrat în politică, n-a avut succesul pe care l-a aștepta. Nu era călit pentru politică. Eu îl văd pe domnul Dragnea Junior aici extrem de pregătit pentru politică. Adică, practic, mesajele sunt îndreptate către dimensiunea sa politică. Vezi tu, oamenii nu jigneau neapărat pe finanțatorul de la Turisol Tuturnu Măgurele. Oamenii se adresau fiului, iubitului conducător și respectiv viitorului politician Valentin Dragnea. Pentru că mesajele astea, sper să rămână pentru istorie, scandări frumoase, da? Microbistice, vor putea fi folosite și la scandările politice îndreptate. Pentru că am văzut că în felul acesta e o manieră în care discursul din fotbal a ajuns în politică. Am auzit în Piața Victoriei mesajul acesta, l-am auzit și practic lucrurile s-au întrepătruns într-un fel. Și acum mai e o chestiune. Eu știu că Valentin Dragnea, băiatul domnului Dragnea, este un bărbat care și-a construit averea prin forțe proprii. El n-a moștenit nimic de la tatăl său. Da. Asta e important de precizat. Multă lume l-a condamnat pe copilul ăsta. Întrebare, scandările astea le-a moștenit de la tasul sau sunt ale lui? Că le-am mai văzut și la Dragnea îl bătrân. Sunt aceleași, le-a dat. Că, fiule, ești bărbat în toată firea, acum ești la casa ta. Vreau să ai tu ceva de la mine, te-am ajutat cu un leu, uite, nu te-am ajutat. Uite, ții astea... minte când cereai bani de la Teldrum că eu nu voiam să-ți dau? Da. E, uite, astea sunt niște scandări. Am muncit, m-a ajuns la vârsta asta cu scandările astea. Iale, fiule, bucură-te de aceste scandări pe care le vei auzi de la toți cei care te recunosc pe stradă. Pauză și ne întoarcem. Bună, România! Se pare extrem de periculos faptul că fierbem așa, ca broasca în apă. Și cât un pic, cât un pic... Sindrom obroaște clocotite care nu mai iese din oală când apa a dat în foc. Credeți că asta se întâmplă cu românii? Da, pentru că lehamita a ajuns la o culme maximă, oamenii sunt scârbiți, au sentimentul că orice fel de discurs politic este infectat de interese ascunse și majoritatea renunță și plănuiesc să plece, majoritatea și-au făcut bagajele, își trimit copiii, majoritatea au renunțat, majoritatea s-au culcat pe ideea că Miorița e eternă și că asta e viața. Și pentru dumneavoastră personal, că sunteți aici în țară și nu ați plecat cum îi doreați Laurei Codruța Kövesi, și de unde vine, stimate domn, speranța? Cum vedeți schimbarea în bine a României? Sau mizați pe o salvare individuală prin emigrare? Sincer, nu știu dacă mai am speranță. Vorbesc foarte serios. Anul ăsta e prima oară când eu și soția mea ne-am gândit dacă să emigrăm sau nu. Președinte de Consiliul Județean. Da. Cum e doamna acolo la dumneavoastră? E bine, s-a dezvoltat zona? E sărăcie. E sărăcie. Sunt foarte mulți cu ajutor social. Nu s-a făcut absolut nimic. Nu au vrut să vină nicio firmă să poată să-i angajeze. Au vrut să ne țină în întuneric, să poată să manevreze Alexandrenii, telormăniți, să fie o masă de manevră, să facă ceea ce vrea unul și altul de la conducere, de la coaliție lui Dragnea, ce să mai, că trebuie să recunoaștem lucrul acesta. Nu sunteți mândră că un teleormanean de-a dumneavoastră a ajuns în fruntea țării? Nu, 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 nu. Aș fi vrut niște oameni capabili, niște oameni care să găsească tineri, întotdeauna am zis, să-i școlească și să fie atras prin proiecte europene în toate domeniile, să se vadă în școli, în construcții, în sănătate, peste tot. Au trecut 30 de ani și în Alexandria nu se vede mai nimic. Ați votat PSD-ul? Nu, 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 nu. De ce? Nu mă recunosc în principiile lui și în ceea ce face. Mut canalul de televiziune pe alt post, ca pe vremea lui Ceaușescu, când vorbește Dragnea, când vorbește Veorica, nu am ce să învăț de la ei, nu am ce să ascult. Da, o doamnă, un tânăr rezist, practic, din piața, acum mută canalul ca pe vremuri, dar doar că pe vremuri. Poate greșesc eu, poate n-am înțeles eu bine. Pe vremuri nu prea aveai un sămuț, doamne iartă-mă, era un singur canal. Pe vremuri te mutau ei la canal. Te mutau ei pe tine la canal dacă încercai să muți canalul. Da. Dar vedem că, iată, de asta de fiecare dată vă zic, domnule, nu, hai să nu tragem tare.
împotriva județului în sine, că județul e nevinovat, domnule. Județul e o victimă, județul Telorman. Da. Orașul Videle, orașul Alexandru, astea sunt niște victime sigure. Multă lume zice, oameni, de un Videle de la Dragnea de acolo. Nu, domne, oamenii ăștia trebuie să clipească de două ori dacă vor să fie salvați. Pentru că, iată, cineva cu mult curaj, știm că a mai venit un protestatar din Teleorman pe 10 august și a murit la câteva zile după, pentru că am înțeles de la mulți comentatori că gazele alea i-ar fi afectat puternic organismul. Deci e riscant, ăsta e un gest de curaj. Oamenii ăștia trebuie apreciat mai mult decât... Trebuie apreciat acești oameni mult mai mult decât... Da, mai mult decât liderii opoziției, de exemplu. Ca să zicem pe aia dreaptă. Adică liderii opoziției nu mi se pare că fac mare lucru așa. Da, doamna aceasta... Aia e meseria lor. Da, doamna aceasta încă nu știa că până la urmă, vedeți, noastră, era în weekend această discuție. Doar că între timp, astăzi, în urmă cu câteva momente, s-a încheiat votul pentru repatrierea rezervei de aur din Marea Britanie. Deci, practic, doamna nu știa că oamenii aceștia s-au zbătut să aducă rezervele de aur de acolo, de peste hotare, să le aducă în România. A fost vot la Senat. A fost un vot în Senat. Nu e decizional, dar e un prim pas important în această chestiune. Brașovianca, pas înainte, doi înapoi. Acum nu știu cât e de important votul de la Senat. E un semnal clar, dar eu îți spun, coroborează acest semnal clar de la Senat cu următorul titlu din presă. Rezervele valutare aflate la BNR au scăzut în martie cu 460 de milioane de euro. Informațiile vin în ziua în care Senatul va dezbate proiectul de lege privind păstrarea în țara 95% din aurul României. Asta așa ca o curiozitate. În aceea zi avem două informații. Pentru amatorii de statistică, Răzvan, nu? Bănuiesc că... Sau... Eu atât îți spun. Nu știu, nu că nu sunt analist economic, nu mi-arunc nici măcar o privire. Eu spun că în ziua în care au votat oamenii ăștia, avem și informația că în martie au scăzut rezervele valutare ale României de euro cu sau 460 de milioane de euro. De euro, pentru că inițial domnul Șerban Nicolae ne-a anunțat, sau am auzit eu, așa am înțelesem, că există o taxă pe care o plătim pentru menținerea aurului în Marea Britanie de 300.000 de euro. Și mi se părea, domnule, sigur, acum o ducem bine cu banii, dar parcă nu e o sumă mică, 300.000 de euro. După care am aflat că e vorba de lei, nu era de euro, i-a zis euro, dar era vorba de lei, ceea ce îi schimbă oarecum, schimbă tranșează altfel. Nici de euro n-ar fi fost mult pentru rezerva în aur a unei țări. Da, mă, dar până la urmă, vezi tu, se folosește acest argument, Răzvan și domnilor, da, n-avem spitale, nu? Că plătim chirie la aur. Că nu, se zice, domnule, că aurul respectiv era folosit acolo pentru ca fi o garanție în tranzacțiile bancare. Când te împrumuți de la el, te împrumuți pe aia. Da, domnule, oferă credibilitate României. Dar ce garanție mai mare îți trebuie? Ce-ți trebuie ție aurul acolo când îl ai pe domnul Dragnea ca garanție? Garantul. Să transferăm aurul la domnul Dragnea personal. Păi eu așa spun. Deci eu n-am încredere în BNR. Atenție, când am auzit eu, am înnebunit, când am auzit că zice aur la BNR la Isărescu. Credeam că n-ai încredere în britanici. În britanici, dar perfidul Albion. În Britanici. N-ai văzut cum se joacă ei cu Brexit-ul? Ba intră, ba ies, ca în duplicitate. Dar vezi tu, eu i-aș duce aurul ăsta în curte lui Dragnea, că eu vă zic că sigur că încape. Deci eu am încredere în omul ăsta să-ți ține el, deci pentru mine el e garantul. Eu nu știu câte locuri de vece are domnul Vâlcov, dar acolo s-ar afla cel mai în siguranță aurul României. Și ar sta lângă alt aur. Dar nu s-ar plictisi singur aurul României, ar sta lângă aurul domnului Vâlcov. Aurul domnului Vâlcov și doamna Olguța Vasilescu avea și ea cu karatele, era și ea pe zona de karate, nu știu aurul ăsta de câte karate e, dar doamna Olguța Vasilescu era tare pe karate, știu că are centură neagră. Deci aș folosi eu și pe dânsa, da. Bun, între timp, astăzi a devenit deja o rutină, a devenit o cutumă, a devenit așa o întâmplare obișnuită, doamna Chioveș și la poliție, de dimineață pe la 8-9 dimineața, parcă dacă nu mă înșel, a ajuns acolo să dea cu subsenatul, cum se spune. Hai să o ascultăm pe doamna Chioveș și după care comentăm momentul. M-am prezentat, știți că nu pot să fac comentarii. Mulțumesc, o zi bună vă doresc. Nu pot să comentez niciuna din obligațiile și interdicțiile care mi-au fost impuse. Mai multe ziare internaționale spuneau că s-au diminuat șansele noastre la șefia parchetului european. O să vedem, nu pot să comentez. Nu știu ce se va avea în vedere atunci când se va negocia. O să vedem. O să vedem. Deci este aceeași declarație cu care este doamna Chioveș și zile. De două ori, înțeleg că de două ori pe săptămână, practic, cu Tuma ar fi fost o singură dată să fie chemată la poliție, dar doamna Chioveș e chemată de două ori. Bine, poate fi chemată zilnic, adică... Însă acum nici nu are foarte multă treabă. Pentru că... N-a ajuns procuror șef european, nu mai e nici șef ADNA și ca să o țină în priză, pentru că, vezi tu, foarte mulți oameni în șomaj și la pensie îi apucă depresia rău.
Asta este varianta doamnei Adina Florea de a o menține cu un tonus ridicat, cu o stare psihică bună. Hai, domnule, să o chemăm, să mai vină la poliție, să vină la parchet, să iei cu instituțiile statului, să o ținem în mișcare. Că dacă stă acasă, aștepta, plus că suspansul ăla te omoară pe dinăuntru. Adică să nu stea cu fundul pe dosare, să se miște de colo până miște. Acolo, doamna Chioveși. Să facă drumul, să aibă activitate, înțeleg să păstreze legătura cu mediul acesta, știi? Ei în favoare aici ce îi se întâmplă, fără să-și dea seama. Fără să-și dea seama, doamna Florea vrea să-i facă un bine. Da. Doamna Florea, nici fără să-și dea seama, doamna Florea vrea să-i facă un bine. Acum, doamna Florea credea că îi face un bine domnului Dragnea, dar îi face un bine doamnei Chioveși. Pare și o victimă a momentului, pare PSD-ul foarte atent în privința victimizării oamenilor, adică am remarcat asta și cu referendum, o să vorbim imediat și despre referendum, pare așa destul de precaut PSD-ul când e vorba să nu victimizăm o situație, să nu declanșăm, să nu dăm energie adversarilor noștri. Pe de altă parte, în ceea ce privește pe doamna Chioveși, nu funcționează, văd acest deziderat al lor. Bă, hai să nu victimizăm, hai să nu transformăm în victime oamenii care ni se opun. Vezi că aici la doamna Chioveși sunt mai degrabă porniți pe ea și o cheamă, uite, dă interviuri, pare că i s-a pus pumnul în gură, pare că nu mai are voie să zică nimic, deci pare de unde zicea, păi chiar n-are voie să zică nimic despre dosar. Păi da, pentru că interzicându-se practic ceva ce s-o întrebă doamna Chioveși. Păi nu, dar pare... Noi urmăriți meciurile de basket? Ca basketbalistă, doamna Chioveși, ce părere aveți? Adică dacă nu îl lași să vorbească despre dosarul ăsta, ce poți să o lași să vorbească? Uite, hai să vorbim despre basketbalistul Sebastian Ghiță, de exemplu. Patronul echipei de basket. Uite, vorbim despre basketul din România, poftim. Sau despre despre sport. Basketbalistul Victor Ponta, că știi că el joacă, are activitate de basketbalist în Liga, Divizia Onoare. Joacă în Onoare. Ca să vezi ce stranie situație. Nu e chiar ironică soarta, da, nu? Da. Să joace Victor Ponta la Onoare? Cum este doamna Loredana, de exemplu, din Onești. Adică vorbesc de onestitate, onești. Mi se pare așa, terminologia, sigur, joacă feste de multe ori în România. Dar hai să o ascultăm pe o doamnă aflată pe o bancă, apropo de bănci și sistemul bancar. O mare doamnă a băncilor de România. A băncilor din Telorman. Așa, în toată România, Radu. O doamnă în vârstă stând pe o bancă, așa, intervievată de... Un domn vârstă stând pe o bancă, am tot văzut. Am văzut în 90, nu știu când stă domnul ăla în vârstă, îi sărez cu pe o bancă. Pe Banca Națională vrei să dă pe ea. O doamnă stând în banca ei, practic, în Telorman și comentând de acolo... explicând, nu comentând. Explicând, de adevărat, corect. Așa, explicând Partidul Social Democrat, pe înțelesul tuturor. Zoltan Lorenț i-a luat în interviu, e un cunoscut fotograf. Hai să ascultăm momentul și... I-a făcut și poză? Poza momentului. Păi nu e de aici, de la dumneavoastră? E de roșu, nu e de video. A, nu e. Nu e de aici. Dar locuiește în videole. E de atâția ani. Dar are bloc acolo, lângă poliție. Am înțeles. Nu știu ce e cu poporul. Nu ține cu poporul, nu? Nu. Ați văzut acum și cu aia, cu fata aia săracă care a fost procuror, cât își bate joc de ea că să facă pușcării. E frică de pușcărie, să ai mâncat, ea și-o plătește. Nu mănânc. Nu mănânc. Ce să fac? Ni să fur, ni să sparg, nu mă duc. Nu trebuie mie. Uite, mama aia plecă de la o bulion, nu se mai lua. Am stat, intră în casă, dar nu stau în casă, stau aici. Viu de atâta timp la ea. Nu e frumos să te duci să pui mâna, nu e frumos să faci ceva. Dar Iohannis, cu Iohannis ce o avea cu el? Ce? Eu știu, mă mică, ce are cu el, să fie mort. Ăsta ce că face un... ăla acum când face referendum ăla. Ce vrea să facă și el. E, mă mică, nu mă bag, nu mă amestec. Dar uite, e păcat de tineretul ăsta. Când facea amândoi copiii, că mi-a dat și pe la spital și nu mi-a băgat-o, a dat și pe la creș și nu mi-a băgat-o, a băgat pe cine a vrut. Face naveta, uite, acolo, la un restaurant în București. A sunat Tony Berbece. Da, iată informații prețioase primite de la această doamnă care a făcut o analiză extrem de documentată. Vedeți că ea, pe de-o parte, zicea, domnule, nu știu, eu sunt aici, nu știu ce să vă spun acum. Pe de altă parte, ți intra, mai lăsai un pic și ți intra în subiect și venea și tranșa lucrurile. Modestia unui fin analist politic. Da. Are, spre osebire de ăștia care stau pe rindă pe un platou de televiziune și acum dacă aveți 5 minute să vă explic exact cum stau lucrurile și spun niște bălării, în termen de specialitate se numesc bălării, doamna aceasta, înconjurată de bălării reale,
cu o modestie prea puțin specifică și regiunii și poporului român în ansamblu. Uite așa, ți despica firul în patru și ți explica fiecare lucru să-l înțeleagă până și ultimul om, din ultimul cătun, cum stau de fapt lucrurile. Dar a lămurit originile doamnei Dăncilă. Asta este, a fost prima chestiune pe care a simțit nevoia, deci, să o tranșeze. Deci când a spus Dăncilă, dar noastră de aici, dânsa, domne, o rigoare chirurgicală. Rigoare chirurgicală și mai ales patriotism local. Nu-i domnule de la nu noi. Nu e de aici, e de lângă. E de la ei, nu-i de la noi. Deci dânsa a galificat pentru că n-a vrut să poarte o discuție pornind de la informații false. A stabilit baza. De la zero. Și atunci același lucru trebuie să-l facem și noi în privința domnului Dragnea. E domnul Dragnea, domnul Dragnea, de unde e domnul Dragnea de loc? De unde ne vine domnul de Dragnea? De unde ne-a venit acest domn Liviu Dragnea și de ce n-a rămas acolo, da, în primul rând? Pentru că noi știm cu toții că dânsul este din județul Telorman. Asta, da, pentru asta luați nota 5 de trecere. Dar vreau pentru elevii pentru cu adevărat silitori. Rigoare. Pentru olimpici, domne. Da. Din ce comună este Liviu Dragnea? Că avem o dezbatere aici, bazată pe virgulite. Ieși din comun sau știi din comună? Știi cine ar trebui implicat în discuția asta? Celebrul analist Coita. Da. Cred că și dânsul ar putea fi interesat de această chestiune. Pentru că e o chestiune de diacritice. Pentru că e o chestiune de virguliță. Da. Și dânsul cred că știe cât de importantă poate fi virgulița în viață și mai ales numele unui om. Și te întreb. Comuna Grația sau Comuna Gratia? E, multă lume a stabilit că domnul Dragnea ne vine din Grația și s-a speculat, domnule, de-aia e cu grațierea, de-aia e pe zona asta, că de acolo îi vine, ai geneza. Realitatea, domnule Buzăianu, e că vine din Comuna Gratia. Ceea ce dă o turnură inversă lucrurilor. Ceea ce întoarce decizia de la Înalta Curte de Casație și Justiție. Deci, una e să fii din Grația și ai scăpat, alta e să fii din Gratia și de aici toată problema. Vedeți, vedeți cât de... Sigur, ambele. Da. De justiție ne vin. Ambele sunt pe și grația, da, grațierea și gratia, gratiile. Dar de care parte a diacriticei se află domnul Liviu Dragnea? Ea asta va stabili istoria și în Alta Curte de Casație și Justiție. Vă spun pentru pasionații de coincidențe stranii, comuna se numește Gratia. Să ține minte lucrul acesta și înțeleg comuna că se numește Gratia. Înțeleg că este totuși în regiunea din care ne-a provenit un alt mare lider, Scorniceștiu, nu? Adică bănuiesc că, da, sunt destul de apropiate una de alta. Da, da, Ceaușescu a făcut pușcărie înainte să vină la putere. Asta e o precizare. Da, și poate ar trebui făcută și o autostradă acolo, să lege cele două comune, nu? Să zicem, cele două localități comune. Scorniceștiu, Dita, mai oraș. Oraș? E oraș? Da. Păi poate, va fi și Gratia. Mai bine. Până se retrage domnul Liviu Dragnea, probabil și Gratia va fi un mare oraș. După o scurtă pauză, ne întoarcem cu o dispută a momentului. Poate este cel mai greu de tranșat subiect din momentul de față, și anume referendumul care va să vie odată cu alegerile europarlamentare. Pare că s-a hotărât Klaus Iohannis și în privința întrebării, pare că lucrurile încep să se tranșeze, să se clarifice, dar mai există un hop. Hai să vedem după o scurtă pauză exact ce s-a întâmplat azi, că iară ne-a făcut o declarație Klaus Iohannis.